Te-ai întrebat vreodată ce ascund etichetele alimentare? Hai să descoperim împreună aceste informații și să învățăm cum să facem alegeri sănătoase la cumpărături. În primul rând, lista ingredientelor. Știai că ingredientele sunt listate în ordinea descrescătoare a cantității? Asta înseamnă că primul ingredient este în cantitatea cea mai mare în produs. De exemplu, dacă zahărul este în fruntea listei, poate ar fi mai bine să eviți sau să consumi mai rar acel aliment. Apoi ai declarația nutrițională. Aici găsești informații despre calorii, macronutrienți, adică grăsimi, carbohidrați, proteine, sare. Fii atent la grăsimile saturate, zaharuri și sare. Consumul lor în exces poate dăuna sănătății. Nu uita nici de alergeni. Aceștia sunt evidențiați în listă pentru a te proteja. De asemenea, fii atent la data de expirare și la condițiile de păstrare pentru a te asigura că produsul este unul sigur de consumat. Citind etichetele cu atenție, poți face alegeri alimentare mai sănătoase. Tu la ce te uiți prima dată pe etichetă? Scrie-mi în comentarii și dă follow pentru mai multe sfaturi utile.